Vâlcea. Că de ce n-a zis domnule așa? Deci oamenii v-au considerat vinovat în prima secundă. Probabil, nu știu, nu pot să vă spun. Și pe urmă era o simplă cursă pentru a vă arăta vinovat, pentru a demonstra și restului lumii că sunteți vinovat. Da. Dar spuneți-mi ceva, și de astăzi vi s-a ridicat acest embargo sau ați hotărât dumneavoastră de astăzi? Nu. Domnul avocat a zis că ar fi mai bine să vorbim cu presa pentru că... V-a convins dânsul, da. Da. Foarte bine ați făcut, oricum a fost o salvare până una alta pentru... A simțit, eu am avut o discuție cu dânsul astăzi, a simțit că există și oameni, și poate și de aseară, că îl putem sprijini, îl putem asculta, că are ce să-l asculte. Domnul Cioacă, și ziceți-mi, când ea mai dispărea de acasă, deci din câte știți dumneavoastră, nu vorbea de copil sau nu îl suna să vorbească cu copilul? Nu suna să vorbească cu copilul, normal. Că acum ar fi explicabil să nu vă sune pe dumneavoastră că sunteți certați, dar deci, toată lumea se gândește la copil. Mă sună femei cu numere de București, da? Și îmi spun la telefon decât Cristi și după care îmi închid. Opa, da? A spus asta anchetatorilor? Am spus, da, le-am comunicat numărul de telefon. Nu știu ce au verificat sau dacă au verificat, da? Altă problemă. Amanta asta mea, sau cum i-a zis dumneavoastră? Da, amanta gravidă, da. Da, așa, a primit un telefon în care ea a recunoscut vocea Elodiei, da? În ziua aia a plecat din Pitești și a mers la Sinaia, da? A primit un telefon în ziua aia, de fapt telefonul suna de dimineață, locul de muncă al ei presupune foarte mult vorbit la telefon, niciodată nu a apucat să răspundă. Pe telefon apărea apel, deci un număr care ori era extern, ori era ăsta cu restricționare, ori nu știu ce. Și ea a recunoscut în vocea aia, vocea Elodiei, da? Și discuția a fost, de fapt discuția i s-a adresat cu draga m-am zis că sparg bărbați insurați. După care s-a întrerupt pentru că era pe undeva prin spatele Râșnovului, pe breteaua aia Râșnov-Predeal și pe acolo se cam pierde semnalul. Și ce zi era asta, domnul Cioacă? În ce zi era? Acum vreo săptămână, dacă nu mă înșel, dacă nu mai mult de o săptămână. După 11 septembrie? După 11, da. Păi asta e ceea ce ne spuneți acum, ne spuneți la final, cu asta trebuie să începeți. Deci, are o bănuială, nu poate să... Ziceți că semăna cu vocea Elodiei, nu e sigură, da? Da, semăna, nu e sigură. Și ce a spus textual? I-a spus că, draga m-au zis că îți plac bărbații insurați. Da. Deci scrie asta cu dragă o folosea Elodia. Și această femeie chiar este o prietenă a noastră, o iubită sau ce vă este? Este o prietenă a mea din grupul de prieteni, poate este și un pic mai mult decât o prietenă, dar... Și este însărcinată? Nu, am mai spus odată. Haideți să mă povestesc alt episod. Vă rog. Astăzi este vineri, da? Ieri am scăpat din arest, alaltă, deci miercuri, da? Miercuri dimineața la 6:20 dormeam la prietenul meu de 25 de ani, în casă, da? Vis-a-vis de locuința mea. La 6:20 a sunat un telefon prin care m-a anunțat o prietenă poliției la mine la ușa. După 10 secunde a sunat telefonul meu și mi-a spus sora mea, poliției la mine la ușa. Da? În ziua aia au ridicat prietenele din Pitești, le-au dus la Brașov să le audieze, m-au ridicat și pe mine. Dar nu era nevoie să veniți să mă ridicați. De câte ori mi-ați dat telefon și ați zis să vin, am venit. Pentru că expresia a fost să nu creezi suspiciuni. Trebuie să vin întotdeauna când te chemam noi, să nu creezi suspiciuni. Da? Atunci au venit și m-au luat. Deci mi-au pregătit chestia asta. Cam multă agitație pentru o chestie de genul ăsta. Adică nu știu, deci vă dați seama, mare desfășurare de forțe. Au fost cel puțin 10 persoane, da? 2 au mers cu mine în mașină, 2 au mers cu o prietenă, 2 au mers cu o prietenă, nu mai știu ce au mai făcut și ceilalți, tot așa și așa. Domnul Cioacă, am o întrebare legat de ceea ce spuneți acum. Da. Ideea e următoarea. Nu cumva dumneavoastră sau soția noastră a stricat niște jocuri, s-a băgat în niște povești? A stricat niște jocuri, da? Prin soluțiile pe care le avea, i-a stricat niște jocuri, da? Că mi se pare cam ciudă, agitație mare la nivel înalt. Domnul Iacob nu știu ce caută acolo. Nu știu, eu am rămas surprins, v-am spus, dosarul ăsta a mers. Au fost niște acte în dosar la nivelul Biroului de Investigații Criminale. Dosarul a ajuns la Serviciul Investigații Criminale, după care a sărit la parchetul Curții de Apel.
Nu știu de ce o dispariție de asta implică. Puteau să trimită de la București un om, dar l-au trimis pe unul tare, ca să zic. Eu nu l-am cunoscut pe domnul Iacob. Cu lui au mai fost niște oameni tari. Deci nu a fost singurul. Deci audierea aia a fost o chestie așa. Cum să vă spun? Infractorilor probabil nu avea parte de așa ceva. Adevărul este că, deși dumneavoastră ați anunțat în 5 septembrie dispariția, eu am cules această informație dintr-o știrucă din presă, undeva în 14 septembrie. Cine a dat către presă 9 zile mai târziu și de ce a mai dat? Că putea să nu dea deloc. Ce a dat către presă? Vestea asta, că o avocată în Brașov e dispărută, soțul e polițist și e bănuit. Nu știu, nu cunosc. Eu mi-am dat acordul din 11 sau din 12 și pentru darea în urmărire internațională. Aha. Nu știu dacă soția mea e dată în urmărire internațională, să știți. Sigur nu e, că nu figurează la... Noi l-am întrebat pe domnul Iacob cu siguranță dacă dumneavoastră aveți interdicție la frontieră sau să părăsiți orașul și a spus că nu aveți niciun fel de interdicție. Da, să plec până acum dacă aveți ceva. Aici am vrut să facem. Cu probă, omul să plimbă bine mersi cu ea. De ce nu băgați acum viteză și să vă duceți în Italia? Băgați viteză, dom'le, dar sunt niște faruri în spatele, văd în oglindă de la Brașov. Merg și ei până în Italia, care e problema? Vizitați țări străine. Nu se poate, că stați liniștit, că n-ajung la graniță. Nu, dar ce să facă? Să vă împuște? Ce să facă? Stați liniștit, vor lua foc telefoanele atunci. Dom'le, asta fuge din țară. Nu, dar sincer, acum ați avut gândul ăsta să scăpați de toată teroarea psihică? Nu, niciodată. N-ați avut asta? Nu, pentru că am un copil și nu pot să-l las pe ăla singur pe lume. Păi nu, luați și copilul cu dumneavoastră, că... Nu pot să renunț. Nu pot să renunț, că mă gândesc că poate mai găsesc ceva din ce am avut înainte aici. Poate mai găsesc ceva. Frumos, da. Deci e foarte greu de crezut. Da. Da, vreau să, 10 secunde trebuie să dăm noi puțin publicitate, să vă gândiți la acest răspuns, fiindcă zic oamenii pe bună dreptate. Dom'le, dacă femeia mai pleca de acasă, dumneavoastră de ce nu v-ați uitat în calculatorul ei și când mai pleca și v-ați uitat abia acum? Eu am fost un tâmpit, da? A trebuit să vină unul și să-mi arate că Yahoo Messenger-ul ăla care se deschidea, era setat automat, se deschidea, avem colțul din dreapta o pătrățică care nu știu la care o jumătate de centimetru, pe care e desenat un plic, da? Unde dacă apeși se deschide căsuța de e-mail. Da. Da? Deci eu n-am știut, domnule, așa ceva și am și curs de calculatoare făcut. Am diploma, adică cursul, Dumnezeu știe. Ce grad aveți, cum se pe stilul vechi? Inspector principal. Nu, înainte cum era? Capitan, da? Da. Domnule, dita mai capitanul, vorba aia și cu Academie și cu toate. Dumneavoastră să spuneți așa că în seara asta ați aflat de la mine că soția dumneavoastră are un iubit la SPP. Dumneavoastră nu știați? Da, nu știam. Deci știu eu cu cine să spun că soția dumneavoastră și dumneavoastră nu știți. Nici nu m-a interesat aspectul ăsta, credeți-vă. A fost alegerea ei. Că nu e... Eu nu am bănuit aspectele astea, le-am descoperit după aia, dar totuși mă aștept să vedem ce facem în continuare. Pentru că trebuie să rezolvăm cumva situația asta în care sunt. Da. Revenim în direct. Ați văzut alte explicații extraordinare ale polițistului Cioacă? Sigur, dar dacă el ne minte